Bună ziua și pacea Domnului! Bună ziua! Natalia, salută! Natalia acum se întinde. Mergem până la Nădlac, la prietenul meu vechi, la finii noștri. Ei sărbătoresc pe micuța lor, împlinește 2 ani de zile. Suntem și noi invitați la ei. Și cu ajutorul Domnului mergem și noi la bucuria lor. Și ei au fost la noi când Natalia a împlinit 6 anișori. Și așa e frumos să ne vizităm. Să avem o părtășie frumoasă. Întotdeauna când mergem într-un cerc unde nu toți sunt pocăiți, să zicem așa, este bine să aducem cuvântul Domnului în casele lor, în inimile lor. Și mă rog Domnului să-mi dea ocazie, să-mi dea cuvânt, să-mi dea inimi deschise, ca totul să facem spre lauda lui Dumnezeu. Așa am avut îndemnul să fac lucrul ăsta, fiindcă așa e frumos, să vorbim de Dumnezeu orice ocazie. Dacă nu mă duc acum după masă la adunare, atunci să iau adunarea cu mine. Și îi spun la Cristi, Cristi, tu ești de vină, că m-ai chemat. De cine s-a luat? Am luat-o pe autostradă, e drumul cel mai rapid. Nu ajung mult mai repede, dar e mai bine să vin pe aici, că e traficul mai bun. Nu e așa de periculos ca pe drumul național. Natalia se poate că o să doarmă puțin de, după cum am văzut cum se întinde, după cum văd că lasă ochișorii. Mai bine așa invitat. Foarte tăcută fata mea. Am văzut că vi-a plăcut videoclipul cu bunicul și cu Natalia. Eu mai am un videoclip. Nu-i singurul videoclip care a filmat Natalia cu bunicul ei. O să râdeți, dar nu-i adevărat, dacă îl pun, mi-și cumva iarăși scenă. Natalia cântă cu tati, da, și tati cântă cu ea, da? Și până la urmă ajunge tati să doarmă tun și sforă acolo lângă ea și Natalia se pune lângă el pe canapea. Nu-i un video atât de interesant, dar e amuzant. Să-l vedeți pe bunicul cum intră în mintea lui Natalia. Nu știu dacă o să-l pun sau nu, numai dacă chiar doriți. Nu-i video, nu. Dar am văzut comentariile voastre pentru Natalia. Vă mulțumesc mult, mult de tot. Dumnezeu să vă binecuvinteze pentru gândurile dumneavoastră frumoase, pentru binecuvântările dumneavoastră care le doriți la Natalia. Doamne cuvinte de mulțumire. Foarte, foarte frumos. N-am apucat să le răspund la toată lumea, doar la câțiva. Dar cea
am văzut, sincer, mi-a dat lacrimile. Foarte frumos. Foarte frumos. Vreau să vă filmez tot drumul pe autostradă. O să filmez când ajungem acolo. Poate să filmez și când vine cu tot. Acum sper că mă lasă. Dar Cristi și Larisa, cum să nu facă? Ei sunt ca și noi. Sunt atâta de... nu știu, pudici, rușinați, nu știu cum să spun. Sunt mai deschiși. Ok. Eu pun acum pe pauză. Vă mulțumesc încă o dată pentru gândurile dumneavoastră frumoase, pentru binecuvântările dumneavoastră. Dumnezeu să vă binecuvinteze cu tot ce doriți dumneavoastră nouă. Și la fetița mea, și la familia mea. Ba chiar Dumnezeu să vă dea însuțit. Vă apăsați acum pe pauză și filmez mai târziu. Domnul cu voi și Domnul cu noi. Noi suntem primii, am crezut că am întârziat. Uitați aici numărul 2. Cum să-l punem asta? Așa? Așa. Ok. Ha? Nu, am făcut și noi ceva la decorație. Nu, dacă toți suntem singuri. Filmăm pe aici puțin. Aici e primul cadou. Aha. Lumânarea. Nu, no, frumos. Noi ce facem acum? Hai să-i sunăm, să vedem dacă e tot acasă și mai întâi. Ok. Ia câte! Lămâțe! O să zici ce? O să zici ce? E frică. Ce să dezbra? Ceau, Matei! Ce faci, bărbate? Domnișoara este sărbătorită. Astăzi am plinit 2 ani. Ioi, ce-o cozgurița ta de speriat. Acum s-a trezit. Uite ce fac ăla. Sofia! Nu mai primesc că s-a speriat. S-a blocat. Nu știu cum o să fac cu muzica asta acum, o să am dreptul de autor. Aha. Fain, fain, foarte fain aici. Ok, filmăm un pic mai colo. O filmez puțin copii. Ce dulce ești. Mă, tu ai fost odată babă și acum ești copil. Așa privire ai. Zici că mă analizează tot, zici că mă studiază acum. Așa e? Aici e și Natalia, aici e Matei, frățiorul ei, verișor. Așa. Opa, scuză-mă, Chris. A, Dani. Aici suntem noi la masă. Așa. Și aici sunt copiii. Nu bine. Am mâncat bine și acum așteptăm tortul. Vă filmăm așa, facem o mică filmare. Ce fain desenează. Mai bine ca mine. Ia o rupă ta. Wow. O peisaj cu capul. Wow.
aici stâlbii, aici ai liniile de curent și aici sunt păsările. Nu, aici sunt cablurile de curent și ăsta e cerul cu apă. Aha, și astea sunt păsări? Da, și astea. Astea sunt păsări care sunt online și ăștia sunt offline. Nu înțeleg. Ce să-i faci? Ok. Nu bine. Și aici e fain? O să vă povestesc eu ceva. Când o să mă duc acasă, la început am spus ceva și să vedeți cum lucră Dumnezeu, o să povestesc când o să fiu pe drum către acasă, să... ceva interesant. Hey! Ce faceți voi aici? Vă jucați? La Natalia îi place mai mult cu Sofia să se joace decât cu ceilalți copii care stau acolo și desenează. Sofia, încet! Încet, mama! Să nu dai pe jos! Așa! Îți place, mama? Ce faceți aici, copii? Astea sunt de decorații sau sunt bune? Sunt bune, sunt bune. Ok. Online, arată fain. Fain. Natalia? Da? Ai trimis la Carmen? Nu, las că-i fain. Mai un pic vine tortul, mâncăm o felie de tort, mai stăm un pic. Mai mergem și la Cristi și la Larisa. După aia merem acasă. Ea trimite poze la Carmen. E fizicuță. Du-te mai încolo lângă Natalia, că nu te vezi în boze. Nu-ți fie frică. O căzut jos? Bine pus așa, nu-i pe nu, nu. Nu, îți bine așa, îți bine așa. Îți bine așa? Da, deci da. Alea trebuie să facă lumină, nu? Acum ce acolo? Acolo. Auzi, astea nu-s petarde. Acolo este un poșet la mine. Niciunul. Aici îmi voi da vata. Face chisica. Gata? Hai, dar. Suntem la mulți ani. No, hai, trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Să trăiască,
Ia că ne aproape de ea. Am vrut să-ți culeg o floare, un mic bravo! Iuhu! Cine dorește poze? Cine dorește? Uite că i-a schimbat, da? La comandă mi-a urmă. Eu vă fac la poze, știi cum, fără număr. Florica, dacă nu văd aici. Da. Nu. Wow! Deci Natalia cum stă acolo? Se suflă în lumânare. Mai aprinde-i o dată lumânare, așa. Să s-o prind. Bravo! Bravo! Nu ce bine stau cu voi! Am făcut poză! Cu voi o să facem mai bine! Parcă i-a prins lumânarea, da? Da! Ia-i nas! Nu! Vrea să sufle, da! Are tortă, da. Tortă cu mau. Poate nu mai poți poza. Dar e fain tortul. Chiar fain. Uite acolo, gata super. Uite că lungi măța. Nu vezi? Face baba poza. Mă suflă că-ți place, da. Nu vezi? Bravo! Vrea să sufle. Nu stai să te duci acum, să te ia. Nu face soța. Te uiți acolo la poze. Da, că nu prea. Am făcut și eu poze. O grămadă. Deci acum pregătim să tăiem tortul. Sofia Maria. Hai să vedem ce se poate să ce am. Mami, o să am grijă, mai
Wow, ce super! Wow, ce super! E Raffaello cu Oreo. Wow! Deci chiar e fain. Foarte interesantă. Dar chiar că e foarte interesantă. Așa. Sofia Maria. Acela-i bun? Uite-mă, da? În ăla e mănuri, cu care ce e, mă? La papă, mami, ia. La mulțea mea, ciocii. Ai făcut? Da. Ceva așa e, da? Ceva tavă? De ce? Șervețele. Șervețele. Așa, știi? E mai bine. La Natalia. Natalia, vrei? Așa. Ai grijă să nu te faci, mama. Câte te faci pe Bluey, ok? Hai că pun pe masă, ok? Și vii cu mine la masă și mănânci. Hai să-i pun o spălă. Ei, hai aici la masă, mamă, uite aici la masă. Așa. Uite aici la masă și poți să par, mamă, ok? Natalia? E bună, mama? E bun? Tortul, mama. Hai să pun și eu în asta. Bun, mama. Ok, acum am ajuns acasă la fața noastră. Ne bucurăm de cadouri. Da? Natalia e obișnuită să primească ea daruri, cadouri. Ăsta e rotobilul lui Florin. Premergătorul care a zis doamna. Bă, ce fain e-i! Stop! De papa, uite aici, de papa. Nu îi punem babențica cum să punem ție. Larisa a desarme. Am glumit. Așa. Uite, vezi? Mami. Uite, are sticlă cu apă, dă moco. Să nu știu că să ține și în mâna astea. Ce fain. Am făcut o stăgace. Să punem aici pe apa și dă-i pipa de care, nu? Nu mai ai găsit o stică de lapte. Dar nu are pipa. Te aduci pipa ta? Nu are pipa. Păi ia. Îi dai de la tine? Da. Nu, tu te aduci pipa ta un poc. Uite două, că dăm și este la ta. Ok, acum mergem acasă și v-am spus eu în video că o să vă zic ceva când o să plec acasă. Știți, înainte, la începutul filmării noastre, am spus că mă duc la biserică, la adunare, la noi
dar dacă sunt invitat și mă duc la ei, folosesc asta înspre propovăduirea cuvântului. Și chiar aveam așa de la Domnul să mă folosească El așa cum dorește. Și să vă spun cum m-a folosit Domnul. Aici în Nărlac, nu-i numai prietenul meu de mulți ani, fiul nostru, mai am un prieten în comun care prin el am cunoscut pe Cristi, fiul meu, și deci suntem de aceeași ani, am fost în aceeași clasă la UCCOM. De electricieni auto. Și băiatul ăsta, nu ne-am văzut de mulți ani. Ne-am îmbrățișat, ne-am pupat, ne-am bucurat că ne-am văzut. Vă spun de băiatul ăsta. Deci el mi-a spus că datorită patimii care o are cu băutura, datorită asta, faptul că nu poate să lasă de băutură, l-a lăsat nevasta și nu are niciun țel în viață, nu are familie. E condus pur și simplu de alcool. Și vă dați seama că am folosit asta spre lauda lui Dumnezeu și propovăduirea cuvântului și am vorbit cu băiatul ăsta, nu știu cât am vorbit, Angie, vreo oră, dacă nu două? Nu, două. Ce-ați vorbit, nu. Ia, ce groapă! Am vorbit cu el de Dumnezeu și încercat să îi explic anumite lucruri și o primit tot. Am luat numărul lui de telefon, să avem legătură, să vorbim în continuare. Și cu Dumnezeu, împreună, să reușesc să intru în inima lui și să schimb starea în care îi, fiindcă singura lui plăcere e băutură. Și vă dați seama că îmi pare rău de treaba asta, fiindcă e de anii mei, mai pe care și el 40 de ani, n-are familie, nu are nevastă, are doar patim. Și știți ce mi-a spus? Mi-a spus că da, face ce vrea, când vrea, cum vrea, nu-i lipsește nimic, dar simte un gol în suflet, simte că trăiește degeaba. Și sper, cu ajutorul lui Dumnezeu, să simte mai mult de Dumnezeu în inima lui și să umple golul ăsta. Eu mi-am făcut acum deocamdată partea și o să mă fac în continuare și vedem cum o să lucre Dumnezeu în continuare la băiatul ăsta, dar eu o să-mi dau tot interesul ca să fac lucrarea Domnului, în sensul ca colegul meu să umple golul ăsta care îl are în inima lui, să-l umple cu Dumnezeu și Dumnezeu să-i dea putere să lase patima asta de băutură
timp, dar băutura lui principalul vinovat pentru starea care lui e la comun. Eu n-am avut plan, n-am avut în plan ca să mă întâlnesc cu el, nici Cristi, tata lui, fetița cui a fost ziua, nu a avut în plan ca să îl aducă. Pur și simplu s-a întâlnit cu el pe stradă și a zis, mă, hai și tu că o fi și Daci și s-ar bucura să te vadă. Domnul să lucre el, să-și facă desene și lucrarea, dar am vrut să vă spun asta, când am plecat de acasă, nu a fost absolut nimic planificat, dar am avut așa ruga asta a mea, rugăciunea mea către Domnul să mă folosească el, dacă n-am fost la adunare, la biserică, să laud pe Dumnezeu în biserică, dar să-mi folosesc timpul ăsta spre lauda Lui în fața oamenilor și să vorbesc despre Dumnezeu, să vorbesc cu El despre viața mea trăită cu El, să vorbesc despre alegerea care am făcut-o și despre calea care am ales-o. Și El a fost foarte bucuros pentru mine, s-a bucurat să vadă Bungie, că o cunoaște și Bungie. Noi toți am fost în aceeași școală și chiar mă bucur că l-am văzut pe Manu aici. Și mă bucur că Dumnezeu ne folosește așa cum e cu putință, dar ne folosește. Sunt multe de povestit de băiatul ăsta. Dar nu o să vă dau acum, nu o să vă relatez absolut tot. Asta e principalul, e principalul ce v-am spus. E un copil, să zic așa, e un copil. Copil deocamdată răzvrătit, care l-a părăsit pe tata. Vă pot să compar cu pilda fiului rătăcitor. Să știți că exact așa e. Cine citește Biblia știe despre ce vorbesc. Și acum că am contact cu băiatul ăsta, mă bucur ca să-i dau îndemnul de Biblie, ca să-i trimit cântări, ca să-i trimit cuvântul lui Dumnezeu, ca să am o relație cu băiatul ăsta înspre clădirea, să zic așa, a unei relații cu El și cu Dumnezeu. Nu știu unde s-o ducă tot, dar ce pot eu să fac, o să fac. Atât am vrut să vă spun, că Domnul e bun. Ne dă Domnul șansă la toți, doar să vrem să luăm șansa asta care ne-o dă Dumnezeu și să o folosim înspre mântuirea sufletului nostru. Atât am vrut să vă spun, a fost o zi frumoasă, o seară frumoasă petrecută cu fiii noștri, cu cunoscuții noștri. Fiii noștri au zis că vrea să vină cu noi la biserică săptămâna viitoare în Arad. Și lăsăm pe Domnul să lucreze. Dar important e, acum nu vorbesc doar în numele pocăiților, așa să spun, că oricine care îl are pe Dumnezeu în inimă, care
felul lor mântuirea, oricine poate să aducă pe alt om la Dumnezeu. Așa cum vreau eu să fac. Acum vă las, închei filmarea mea. Să fiu atent la condus. Și vreau să sun pe cineva. Vreau să sun pe sora Zina. Că i-am promis cum sunt, să vedem ce face. Că trece un pic, într-un timp un pic mai delicat. Vă las cu pacea Domnului Iisus și sper că v-a plăcut filmulețul nostru. Sper ca cineva să înțeleagă lucrurile astea și să le folosească spre binele lui. Dar când o să mergem noi la Domnul, Domnul să ne recunoască ca copii și să ne primească în împărăția Domnului. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți cu acea lui Dumnezeu care trece orice pricepere omenească și cu dragostea Lui nemeritată. Pace, la revedere! Aceasta, că pot din patul meu singur să mă ridic. Nu sunt mai bun ca alții, dar ești îndurător. Și vreau cu bucurie un mulțumesc să-ți zic. Mai binecuvântat și-n dimineața aceasta, din ochi mi-ai dat lumină și pot ca să privesc. Să văd un soare dulce ce luminează zarea, cu fericire în suflet, Doamne, îți mulțumesc. Mai binecuvântat și-n dimineața aceasta, cu graincă pe buze să pot ca să vorbesc. Să înalți și azi cântări ce te slăvesc pe tine, plin de recunoștințe azi vin și-ți mulțumesc. Mai binecuvântat și-n dimineața aceasta, salut cum păsărele la geam îmi ciripesc. Doamne, mă minunez de ele și vreau să-ți mulțumesc. Aceasta, cu pace pe deplin, deși în jur vuiesc. Veștile cumplite ce răspândesc doar teamă, mai mult ca niciodată, Iisus, îți mulțumesc. Mai binecuvântat și-n dimineața aceasta, mă ții cu bine.